Salutare, dragii mei! A sosit momentul. Astăzi este ziua de înscriere la INBA România, la concursul care se numește The King and Queen of Natural Bodybuilding. Și tot ce pot să zic este că sunt puțin emoționat. Așa cum am tot menționat pe parcursul acestei serii de videouri, acesta va fi primul an în care eu concurez la categoriile de bodybuilding și de classic fizic. Este ceva ce mi-am dorit de câțiva ani de zile, de când am fost la ultimul meu concurs de mens fizic. Pentru cei care nu știți, numele meu este George și vreau să vă mulțumesc că sunteți aici alături de mine pentru un nou video din această serie Contest Prep 2024, în care eu am încercat să vă arăt așa mai multe momente din parcursul meu cu această pregătire de concurs. Și ca să vă dau ceva mai mult context, pentru a crea puțin mai multă emoție în acest video, care consider eu că este punctul culminant al întregii pregătiri de anul acesta. Bine, acest concurs și probabil și următorul, care va fi la finalul lunii octombrie, la Natural Universe. Eu am acum 31 de ani. Am început să practic sportul acesta acum vreo 10 ani de zile, adică să fac sală, să merg la sală, și din anul 2019 am început să și concurez. Deci pe la 26 de ani am fost la primul meu concurs de mens fizic. Am concurat la 5 competiții de mens fizic, unde la ultimul, în 2021, am reușit să iau și locul 1 și să ies campion național la categoria 175 cm. Și cam ăsta a fost parcursul meu așa pe scurt. Am mai făcut înainte de cei 10 ani de sală vreo 5 ani de kickbox. Deci cumva în momentul de față sunt vreo 15 ani de zile de când fac sport, dintre care 10 au fost dedicați în direcția asta și 5 din cei 10 ani au fost la nivel competitiv, da? Și mi-am dedicat foarte mult timp pentru a aprofunda informațiile și pentru a-mi optimiza antrenamentele și alimentația și totul pentru a obține rezultatele pe care voi le veți vedea acum în acest video, pentru care v-am spus, sunt atât de entuziasmat de nici nu puteți să vă imaginați. Bun, după acest intro care sper eu că v-a captat atenția, eu o să mă duc să mă pregătesc ca să plec la înscriere. Înscrierile deja au început de la ora 11, acum este vreo 11 și jumătate. Mă duc repede la sala unde se ține concursul, adică la Auditorium Palladi, aici în București. Îmi fac înscrierea. O să îmi dau și primul strat de bronz și după aceea mă întorc acasă ca să-mi văd de mesele mele în liniște până mâine, când va fi concursul. Mâine, conform programului, eu ar trebui să intru pe scenă la prima categorie abia pe la ora 5 după amiaza. Sunt foarte mulți sportivi aparent, sunt multe categorii, așa că se va desfășura concursul de la ora 9 dimineața până la 10 seara și eu o să intru undeva pe la 5 la prima categorie și după aceea la a doua categorie, adică la clasic fizic, o să intru pe scenă undeva pe la ora 8 jumătate. Anyway, vă mai dau informații pe parcursul acestui video. Din păcate, mâine la concurs am înțeles că nu pot să filmez acolo cu camera, așadar o să încerc să filmez cu telefonul. Voi face tot posibilul să fie o calitate video cât mai decentă. Momentan vă las, mă duc să mă schimb și ne vedem mai târziu. Și gata, dragilor, am ajuns la Auditorium Palladi și l-avem și pe Robert Flore aici în trecere. Salutare! Te-am prins la fix. Hai noroc. Te-ai înscris? Acum mă duc, acum. Hai, că e liber. Da? Super. Ciao, zi bună. Și haideți să vedem acum dacă ne dau voie să filmăm puțin și din interior de aici, de la înscriere. Robert tocmai mi-a zis că e destul de liber, așa că nu mă aștept să stăm prea mult. Mergem repede, poate jumătate de oră la înscriere, mai stăm un pic după aceea la bronz. Sper că nu bate vântul în microfon, bate un pic vântul pe aici. Bun, și gata, am intrat aici la Auditorium Palladi. Vă arăt și cum este organizat aici partea de înscriere. Cred că este organizată aici, în zona asta. Deci pornim din stânga, nu e nimeni, ca să vedeți.
mergem pac, după aia acolo avem premiile, 600 de euro, locul 1 la overall, 400 de euro, locul 2 la overall, 200 de euro, locul 3. După care avem aici pozele, mergem să ne înscriem ca să ne facem pozele. Avem niște maiouri acolo în spate, cred că o să-mi cumpăr și eu un maiou ca să fie amintire. Și aici avem un indicator pentru tanning zone. Da? O să mergem în partea asta aici la tanning. Acolo nu cred că va fi indicat să vă arăt prea multe pentru că oamenii sunt dezbrăcați aproape complet de acolo, dar vedem pe parcurs ce putem să mai filmăm. Bun, și avem acum aici la înregistrare numerele. Așteptăm să ne ia și nouă cineva rândul. Cine vorbesc aici la înregistrare? Salutare, am luat o mică pauză. Poftim? Am luat o mică pauză. Ah, ok. Bun, și momentan așteptăm pentru că s-a luat o mică pauză aici la înscriere. Din acest motiv nu era nimeni la coadă. Deci, cred că o să mă duc să rezolv partea cu pozele, să întreb care e treaba cu tanning-ul, ca să fac și programarea pentru mâine. Dar, din câte vedeți, foarte, foarte mișto organizat aici de către Imba. Mi-a plăcut, până acum mi-a plăcut toată experiența cu ei, de la modul de înregistrare în federație până la modul de înregistrare la concurs, totul electronic, muzica se încarcă electronic pe website și anunțuri peste anunțuri, au un grup de Telegram unde dau toate anunțurile necesare, deci sunt foarte, foarte plăcut surprins de, să zic, modul de organizare față de FRCF, unde am fost câțiva ani de zile și nu a fost deloc așa. Nu știu că eu l-am, dar nu. Ia. Opa, scuze. Eu lucrez mult Să vedem ce înălțime avem. 73 jumate. 173 jumate? Da. Mamă, nu. Ești? Nu cred ce mic sunt. Și greutatea? Da. Bun. Hai să vedem și greutatea. Pe 5,5. Ăla e, cam pe acolo. Că oricum dezbrăcat avem vreo 76 de dimineață așa. Mulțumesc frumos. Nu te încalți să-ți ia, să nu ceva pe Da. Lăsăm astea un pic aici până ne încălțăm la loc. Pamfis pentru cameră. Da, mersi mult de tot. Ce tare echipa de la Imba vă. Bună ziua. Salut. Lasă-mi o trocardă aici. Așa, buletinul cred că mai trebuia, nu? Da. Nu. Nu? Buletinul nu trebuie, doar codul chiar. Și codul QR. Pe care pot să pun de pe telefon, nu? Da. My QR code. Ăsta e. Da, era în marjă. Era ok, nu? Da, e până la 1,76, da. Mamă. Am zis. Foarte bine, foarte mișto tehnologia asta Da, așa de înscriere la Imba, da. Vii cu codul QR. Merge super rapid totul. Numărul Exact. 48, nu? Numărul 48, da. George Mădălin Chitaru. Da, și ai două categorii, bodybuilding și classic physique. Da, seniori. 285, achiți la fete, da? 285, Da. ok. Și ți-ai două numere, 48, te rog de acolo. Unul față, unul spate, da? De aici, nu? Da. 48. Ar trebui să fie amândouă. Super. Și merge la fete, da? Da, imediat. Gata, dragilor, am luat și numerele de concurs. Te rog. 48 de ori, numărul bilețelul. Adu, mergi la băieți de programul de mecanic, ok? Deci țara ta și asta e între noi. Ok, super. Îi punem la mână. 285 de euro. Da, acum urmează partea cea mai grea, când trebuie să dăm bănuții. Nu, e acum te doar un pic sufletul. Te doare sufletul. Nu, glumesc, nu. Gata, și acum mergem la băieții ăștia frumoși aici, la băieții ăștia mușchiuloși, să ne facem programarea la tanning, nu? Da, Te rog. Bodybuilding seniori, prima categorie. Bodybuilding senior, a doua grupă, da? Eu așa știu, 15 minus 3, 14 și 15. Două perechi de chiloți, una pentru azi, una pentru mâine. Ok. Te duci acum sus la etajul 1 să faci primul strat de tan, iar cu cartonașul ăsta mâine la ora indicată pe el, al doilea strat de tan. Gata. Okay? Sensei, Succes. mulțumesc! Pa. Haideți să vă arăt și premiile aici mai de aproape. Deci uitați ce tare, anul ăsta or să se dea niște săbii drept premiu. Acestea sunt medaliile pentru locul 1, acestea sunt medaliile pentru locul 2 și acestea sunt medaliile pentru locul 3 și cred că de fapt sunt medalii și pentru toți care participă. Aici sunt diplome, cupele. Bam! Imba România.
Și bineînțeles avem jos aici și cardurile Pro împreună cu cecurile în bani cash. Și gata, haideți să rezolvăm și cu tanning-ul și după aceea să mergem acăsică. Și gata, dragilor, am terminat și cu tanning-ul. Asta a fost oficial prima mea sesiune de tanning profesional, pentru că până acum în toți anii, la toate concursurile, mi-am făcut tanning-ul singur acasă cu produsele Protan. Hai să vedem și o formă. Asta e. Da. Vedem cum se vede mâine pe scenă. Momentan sunt un pic lipicios și sper să nu întind bronzul ăsta, deci da, nu vreau să exagerez, dar am vrut doar să vă arăt forma acum cu bronzul pe mine, dacă se vede mai bine. Bam, bam, de la spate, din toate părțile, picioarele o să vi le arăt un pic mai târziu, poate facem o sesiune de posing acasă sau poate mâine dimineață, văd, mă mai gândesc. Momentan eu vă las, mă duc și eu acasă că deja mi-e foame și e târziu, am stat un pic mai mult decât mă așteptam aici. Mai am 3 mese de mâncat pe ziua de astăzi. Astăzi o să fie o zi un pic mai low carb. Am făcut 3 zile de încărcare cu carbohidrați, astăzi o să mănânc mai low carb, adică vreo 200-250 de grame de carbohidrați și vreau să mănânc ceva mai multe grăsimi și mai multe proteine, astfel încât să evit un spillover, pentru că am mâncat zilele trecute 650 de grame de carbohidrați miercuri, marți 650 de grame de carbohidrați, miercuri 650 de grame de carbohidrați, miercuri, adică joi, adică ieri, am mâncat vreo 450 de grame și astăzi am zis să o las un pic mai ușor pentru că sunt încărcat complet și acum trebuie să facem o ușoară deshidratare, să zic așa. Deja văd că merge bine, aș spune eu. Și bună dimineața, dragilor! Este ziua concursului, mai exact ora 8:40 și așa cum v-am promis puțin mai devreme în acest video, am revenit pentru a vă arăta o formă completă, adică și cu picioarele. Și nu am mai făcut chestia asta ieri, adică vineri, deoarece am zis că este mult mai ok să vă arăt care este forma din dimineața concursului, după ce am terminat cu Pickwick-ul, deoarece asta este forma cu care practic voi urca pe scenă. Eu m-am trezit foarte bine astăzi, consider că forma mea este foarte bună. Greutatea a scăzut undeva la 74 de kg în dimineața aceasta, pentru că ieri, așa cum am menționat, am făcut o ușoară zi de deshidratare pentru a elimina retenția de apă după zilele de carb load. Deci astăzi practic, după acest Pickwick, ar trebui ca mușchii mei să fie încărcați cu glicogen și îi simt, sunt încărcați cu glicogen, sunt refăcuți și nu mai am retenție de apă de la excesul de sodiu, da? Adică nivelul de definire al mușchilor ar trebui să fie mai ok decât ieri. Și eu văd chestia asta, în special la picioare, o să vedeți, da, chiar mi se văd un pic striațiile la picioare, ceea ce este un mare lucru pentru mine, mai ales dacă ați urmărit și celelalte videouri din urmă, în special videoul acela cu Daniel Mitroi, în care chiar explicam cât de greu mi-a fost mie să scap de grăsimea de pe picioare și să ajung să se vadă detalii cum se văd la upper body. Dar gata cu pălăvrăgeala, vreau să vă arăt repede primii mei slip pe care i-am cumpărat vreodată în viața asta de la Daniela Preda. Deci, da, dragilor, dacă aveți vreodată nevoie, eu recomand cu cea mai mare căldură să apelați la Daniela Preda. O să vă las eventual contactul ei aici în zona de descriere a videoului. Aceștia sunt slipii de bodybuilding. Știu, sunt roșii, dar pe mine roșu consider că mă prinde destul de bine. Mă așteptam totuși să fie un roșu un pic mai închis, mai burgundiu, dar merge. Vedem cum arătăm pe scenă și sperăm să iasă totul bine. Iar aceștia sunt slipii de Classic Physique. La Classic Physique slipii sunt doar negri, dar ce pot să zic este că vin foarte, foarte bine, materialul este foarte mișto și mulțumesc din suflet Danielei pentru aceste perechi de slip pe care o să îi iau acum pe mine
da? Ca să facem acel fizic check pe care vi l-am promis, după care mă duc și eu să mănânc și vedem ce update-uri mai venim după aceea. Bun, și sper să fie ok lumina aici. Facem un front relaxed pose. Asta e poziția unde o să stau cel mai mult practic pe scenă. Acum, double biceps. Deci sper că se vede la picioare, chiar se observă o diferență enormă după ziua de ieri de deshidratare. Dacă vă uitați și la videoul precedent, în cel cu Daniel Mitroi, în care explicam cât de greu mi-e mie să mă definez la picioare, o să înțelegeți foarte bine evoluția. Bun, hai să facem și o amforă, care e preferata mea. Bun, facem și un side chest aici. Facem tot de aici un side triceps. În regulă, hai și cu spatele. Facem un dublu biceps aici la spate. Și o amforă cu spatele, aceeași poziție la picioare. Bun, și de aici plecăm în abdomen și coapsă. Aici schimbăm un pic, facem și un vacuum. Bun, și la Classic Physique ar mai fi favorita de clasic, unde mie îmi place asta. Puțin mai dramatic așa la final. Bun, și cam asta este, dragilor. Eu zic că se vede clar diferența. Sunt foarte mulțumit de formă. Am vrut să vă arăt forma acum de dimineață, pentru că oricum la concurs nu o să pot să filmez cu camera și acum este, să zic așa, cea mai bună calitate video pe care aș putea să o scot, plus că e în lumina unde filmez de regulă, deci comparațiile pe care le puteți face cu alte videouri din trecut este mult mai accurate. Și gata, eu vă las momentan, mă duc și eu să mănânc, mă duc să mă mai relaxez un pic. Aș vrea să mai exersez puțin rutina de posing, deoarece mai sunt câteva elemente pe care să le pun la punct. Mă refer la cea pe muzică, pe care o să o vedeți abia când o să pot să introduc aici secvențele în vlog, deoarece nu v-am dat nicio informație pe direcția asta. Vreau să fie surpriză pentru toată lumea. Și da, sperăm să iasă totul bine la final. Și haideți să vă arăt foarte rapid și ce mănânc eu aici la masa asta înainte să plec la concurs. Avem așa 100 de grame de orez alb crud, care acum gătit e vreo 350 de grame, 150 de grame de mușchiuleț de piept de pui și aici avem 150 de grame de sfeclă roșie gătită din aia la pungă, de o găsim în magazine. Și aici am tot planul de mese pentru ziua de astăzi. De fapt am aici tot planul de mese pentru Peak cu tot ce trebuie, valori, macronutrienți, sodiu, potasiu. Am documentat aici tot ce era important despre Peak, programul din fiecare zi, de fapt tot ce era important despre contest prep. Am aici tot timeline-ul pentru concurs. Deci, ca să înțelegeți cum fac eu lucrurile, îmi place să fiu foarte organizat și Excel-ul te ajută să fii foarte organizat chiar și în privința concursurilor de bodybuilding. Și poate la un moment dat o să și avem o discuție despre cum monitorizez eu toate lucrurile astea, poate pe unii dintre voi o să vă ajute.
Dar acum vă las ca să mănânc și eu masa asta și după aceea să plec la tanning pentru că este ora 1 și un sfert și la ora 2 și un sfert trebuie să fiu acolo și de acolo o să filmăm cu telefonul așa cum am menționat mai devreme pentru că nu o să am voie cu camera. Ceau, v-am pupat! Bun, dragilor, și gata și cu al doilea strat de bronz. Acum sunt efectiv mult mai negru. Cred că se vede și pe filmare. Acum filmez cu telefonul, după cum v-am spus. Da, sper că se vede cel puțin la fel de bine ca astăzi de dimineață. Facem acum câteva poziții, da? Să testăm cum se vede. Și cam asta este forma în momentul de față. Este ora 3. Mai sunt 2 ore și 15 minute până când o să intru la prima categorie și anume la bodybuilding seniori și abia aștept să văd ce se va întâmpla. Și haideți să vă arăt acum ce este în backstage aici. Uitați cât aglomerație! Trebuie să vedem pe unde ne găsim și noi un loc și să stăm un pic să ne încălzim piciorușele și să ne relaxăm. Și haideți că mi-am găsit și eu un loc aici în backstage, dragilor. M-am așezat un pic pe jos să mă liniștesc. Să îmi pun picioarele la relaxat aici, pe perete. Le țin un pic în sus ca să se dezmorțească și să mai duc apa din ele. Și da, aștept cu nerăbdare să înceapă show-ul. Pe la 4 și un sfert dau drumul la încălzire ușor, așa, să mă mișc. La, să zic, 5 trebuie să fiu gata să intru pe scenă, că în orice moment pot să fiu chemat. Tot ce pot să vă mai zic este că sunt puțin emoționat, nu o să vă mint, dar încerc acum să mă calmez, că am fost puțin agitat și ieri și astăzi și trebuie să-mi găsesc puțin liniște acum înainte să intru pe scenă ca să pot să performez maxim, să mă mențin calmul acolo pe scenă, să pot să controlez bine fiecare poziție în parte și da, să sperăm că obținem un rezultat cât mai bun. Vedeți că l-avem aici și pe coachul meu, da, a venit și Andy să vă susțină din backstage. Păi dar nu era normal după Olimpia. Mersi mult, apreciez. Acum cu siguranță cucerim scena. Nu te aplicam. Multitasking. Lasă, nu... Dar niște petre, nu? Îți mulțumim din suflet, Daniela! Ce grijă ai de noi! Sunt emoțiile la maxim! 203, 133, 123. Nu ne așteptam să vină. Ce faci, te muți? Am niște gantere, niște ăsta pe aici și niște haine pe Pe aici se poate intra în spate. Ceva de... Da, mă. 123 la mult. 123. Că mi-a luat. Mi-a luat de pizza. Cum ești, bă? E top lumina aici, ești nebun. Locul 1. Abia aștept să-i dau. Asta e. Entuziast. Men's bodybuilding open 2. 10 guys in the semi-finals. What a turn to your right, guys. Everybody make it what a turn to the right. What a turn to the right.
what a turn to the right. And what a turn to the right, face front on the judges. Round the double bicep, please. Ladies and gentlemen, relax. We see in front, number 48, 63, 69, 89, and 206. Front double biceps. Roll that spread. Your favorite side chest. Your favorite side triceps. Big double biceps. Back lat spread. Thank you, face roll. Abdominals on time. Thank you very much. Three guys in the third place. Goes to number 63, Norbert Janos Cordes. I dropped it! Top two guys in the second place with 40 points goes to starting number 206. And the winner is, and the first place goes to number 48, George Madeleine Picard. Let's see in front, number 47, 48, 134, and 202, please. Okay, gentlemen, front double biceps. Hands up, protect your face, you get lost in the room and the blood you take, you got one shot, so no mistake, pick your spot, let it rock, let out all the rage, it's a new me, ain't afraid of anything, you become roll that spread. I will come at a champ when the hands swing, watch out, you'll be knocked out in a blink. Your favorite side chest. I feel the energy rise, it's on change. Yeah, I'm in deep now. My ears ring, it's about to get loud. My heart beats, I'm about to blast.
Stay there, please. Derek, double biceps. Jonathan Tiles. Thank you very much for being back in line. Gentlemen, give us what you got. The pose down in the men's overall. Public să faceți close down. Vă frumos în public și faceți close down. Join the public. Go. This was great bodybuilding men's overall. The sixth place finisher, starting number 134, Gheorghe Toma. Another check for €200. The fifth place finisher, starting number 48, Gheorghe Madalin Hikaru. Get the check for €200. Top four. And the fourth place finisher, starting number 163. Bun, dragilor, și asta a fost cu categoria de bodybuilding. Am luat locul 1 la grupă și locul 5 la overall. Eu zic că a fost un rezultat destul de bun pentru prima participare la bodybuilding și am câștigat sabia, am câștigat medalia. Acum aștept cu nerăbdare să intru și la clasic fizic. Bine, nu chiar cu nerăbdare, pentru că vreau să-mi revin un pic, nu vă dați seama cât de obosit am fost când am ieșit de acolo de la overall. Am mâncat o masă imediat după ce am ieșit de la overall și acum mă duc să mă relaxez un pic, mai am vreo 2 ore până intru din nou pe scenă. Și sperăm la un rezultat cel puțin la fel de bun și la clasic fizic. Da. Okay, men's classic physique open 2.
What a turn to your right, guys. What a turn to your right. What a turn to your right. What a turn to your right. Any call-outs, judges? Okay, let's see, 48, 54. 83 and 142, please. Georgie! Pronto, Novatas. Wallahi. Thank you. Your favorite side chat, please. Your favorite side triceps. Back double biceps. I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning. Wallahi. Stay, Georgie. Relax, face roll. Abdominals and calves. Wallahi. Single. Your favorite classic pose. Thank you very much. Please go to the back line. Here we have the finalists. We make the posing routines. Number 48, please come in the front. You four guys, please go backstage. Sabia. Oh. Something's got a hold on me lately, though I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know how to when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? Bravo! Thank you. Ok. Adu Sabia acasă, George. Third place finisher, starting number 83, Alex Michalka. Hai cu Sabia, hai cu Sabia. George! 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 Second place finisher, starting number 54, Razvan Popescu. And the winner is starting number 48, Georgia.
George, bravo! Thank you very much. Please go to the back line. Bun, dragilor, și gata. Concluzia zilei de astăzi. Locul 1 la bodybuilding la categorie, locul 1 la clasic fizic la categorie, locul 5 am luat la bodybuilding, nici nu mai știu, da. Și locul 4 la overall la clasic fizic. Da, mă scuzați, sunt destul de obosit. Am luat 2 săbii, 2 medalii de locul 1. Wow, sunt super entuziasmat. Sunt super bucuros de rezultatul de astăzi. Sper că v-a plăcut tot ce o să vedeți aici în vlog. M-au felicitat prietenii mei pentru rutină, că a ieșit foarte bine. Sper să vă placă și vouă. Și vă mulțumesc din suflet că ați urmărit acest episod. Nu cred că mai are sens să mai fac vreun update. O să închid acest episod aici, că va fi probabil destul de lung. Nu uitați să dați și voi un like, să lăsați un comentariu dacă vreți, să-mi dați un follow pe Instagram. Eu vă las, mă duc să mă odihnesc, să mănânc. Încă o dată ne mai încordăm pentru cameră. V-am pupat pe toți. Super bine.